Bună balanță, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru etalarea ta de tip crucea celtică ce mesaje avem astăzi pentru tine. Bineînțeles, aceste mesaje sunt valabile și este indicat chiar ca voi să lăsați o perioadă de timp pentru ca aceste energii să se materializeze în viața voastră, cel puțin 2-3 săptămâni. Și pentru tine, balanță, vreau să văd acum un mesaj din partea oracolului Moonology. Să vedem ce mesaj avem pentru balanță. Eu mi-am spus intențiile, aici e o puțină gălăgie și probabil se va simți și la voi. Ce mesaje avem pentru balanță, te rog, spirit? Da, uite, a venit o carte și s-a dus pe jos ușor. Sper că nu am deranjat prea mult setup-ul. Avem aici ultimul pătrar de lună în zodia Vărsător. Reflectează asupra priorităților tale, dragă balanță. Poți să ai și Vărsător pe harta natală. Mai văd și Rac aici. Push through any insecurity. Treci prin toate acele nesiguranțe prin care sau pe care tu le simți, treci prin ele, pentru că astfel tu vei vedea și imaginea de ansamblu și te vei elibera chiar de control din ce văd eu aici. Deci mesajele acestea sunt pentru tine aici, să reflectezi asupra priorităților tale și chiar dacă treci prin anumite nesiguranțe, îmi vine să spun aici, să transmit, poate respirația te poate ajuta. Sper ca microfonul să se audă bine și sper ca zgălăgia de fundal să nu acopere citirea. Hai să vedem din tarot ce mesaje avem din tarot. Alături este și un salon, un living și oamenii sunt acolo și cam multă gălăgie fac. E ușor... Pe mine mă distrage de la ceea ce fac. Sper să mă conectez totuși pe parcurs. Hai să vedem pentru balanță. Balanță. Te rog, spirit, să mă ajuți cu citirea pentru balanță. Mesajele pentru balanță. Văd un 5 de monede. Cineva se simte singur. Cineva și un nebun. Poate ai de a face cu un vărsător, pentru că nebunul poate să reprezinte și zodia Vărsător, nu doar berbec. 3 de spade, roata norocului. Deci prin anumite energii aici, văd durere sufletească, îți este activată poate chiar acea rană de abandon. Copilul din tine suferă aici. Hai să vedem situația de față. Arată un 2 de bâte. În blocaj avem eremitul. În subconștient avem împăratul. Tu ești puternic și hotărât. Asul de cupe în ceea ce tu lași în urmă. 10 de bâte. Pajul de monede. Judecata. 5 de spade. 9 de monede și
6 de cupe, rezultatul posibil obținut. E o energie foarte bună. 6 de cupe, bineînțeles, poate să vină și cu energie din trecut, însă vine cu acea nostalgie, vine cu acea sau cu acel sentiment că era bine, că a fost și bine în trecut. Poți să treci printr-o astfel de perioadă undeva peste 2-3 săptămâni. Hai să vedem acum în ceea ce privește situația de față. Așa cum am văzut în energiile de la baza pachetului, copilul tău interior e ușor traumatizat și poate treci prin anumite momente în care nu ți-e tocmai bine. Dar văd și faptul că te afli la o răscruce de drumuri, poate asta te provoacă. Această răscruce de drumuri, pentru că alegerile pentru balanță sunt, știm că balanță, și eu am pe harta mea natală balanță și știm că balanțele tind să se hotărască foarte, foarte greu. Le este foarte greu să facă acest lucru și asta pentru că în sufletul lor balanțele încearcă să mulțumească pe toți cei implicați, să se mulțumească pe sine în același timp și e oscilant, e provocator. De ce 2 de bâte? De ce acest 2 de bâte? Cred că am să extrag de data asta 3 de cupe. Pentru că nu vreau să-mi culeg cărțile de pe jos. 3 de cupe și regele de spade. E vorba de oamenii din jurul tău. Da, așa cum am spus, e ceva ce te face să oscilezi. Și având și această provocare, eremitul, cel mai probabil e destul de greu ca tu să te retragi în peștera ta. Probabil și tu ai fecioară pe harta ta natală. Eremitul cere reflecție, cere o perioadă de retragere, cere o perioadă în care tu să fii doar tu cu tine însuți. Și asta reprezintă provocarea. Dintr-un anume motiv sau altul, îți e greu să faci acest lucru. Să te retragi pentru a vedea care este decizia potrivită pentru tine. De ce eremitul? 8 de bâte. Dacă ai de a face cu o fecioară, o persoană din viața ta care să aibă marcaje puternic pe fecioară, cred că aici comunicarea este foarte provocatoare sau provocantă, nu știu exact ce termen ar trebui să folosesc, în sensul că cineva este în gardă, cineva este retras și văd și o pauză aici. Totuși, la tine, în subconștientul tău, avem acest împărat. Împăratul este o energie autoritară, este o energie puternică, așa cum am spus. Poți să ai și berbec, taur, leu pe harta natală. De ce acest împărat? Regele de monede. Tu cred că ai parte și de o anumită stabilitate în planul acesta financiar. Poți să ai de a face și cu un taur. Taur în mod specific aici, văd în subconștientul tău. Și nu te impacienta dacă nu ai de a face cu o astfel de persoană, pentru că poate fi chiar energia ta, o persoană puternică, stabilă, în același timp structurată și care dorește ca lucrurile să iasă așa cum își propune. Adică nu lasă lucrurile oscile. Uite, și vezi, deși am avut această nevoie a ta încă de la început de citire, de a
lua o anumită decizie, tu ai resursele necesare pentru a lua această decizie. Mai poate fi vorba și despre un angajament serios aici, în care tu ești în energia ta masculină foarte mult, orientat spre sau orientată, indiferent dacă ești bărbat sau femeie, ești orientată pe acțiune, ești orientată pe a merge înainte, ești orientată pe a câștiga, pe a te impune, pe a rezolva probleme. De ce asul de cupe acum în ceea ce tu lași în trecut? Uite, 7 de bâte. Mă gândeam că este același 8 de bâte, dar nu avea cum să fie. 7 de bâte și roata norocului. Tu ai avut parte de o ofertă în dragoste. Fie o ofertă din partea altcuiva, fie tu ai fost cel care a generat această ofertă, care a înmânat această ofertă de nou început cu dragoste, dar cineva a fost defensiv și lucrul ăsta a dus la schimbare și poate chiar la conflict. Acum, în ceea ce privește, nu am să insist aici, pentru că până la urmă este trecutul tău, am prezentat doar așa, generic, ceea ce tu trăiești în această perioadă și vreau să văd de ce 10 de bâte în gândurile tale. Este o carte, îmi venea să spun, a compromisului posibil. Este o carte a provocărilor, este o carte a poverilor, este o carte care vine cu efort necesar. Cavalerul de monede poate ai de a face cu un semn de pământ, însă lucrurile în ceea ce tu îți dorești și poate chiar în ceea ce privește căsnicia ta, dacă ești căsătorită, sau în ceea ce privește stabilitatea ta, dacă nu, sau chiar în ceea ce privește casa ta, pentru că reprezintă și casa acest 4 de bâte, lucrurile se mișcă destul de încet, e necesar efort, e ceva împovărător aici. Și avem pajul de monede. Pajul de monede este în energia din viitorul apropiat. Ce este cu acest paj de monede? 8 de monede. Muncă și iar muncă și opțiuni la muncă. Pajul de monede poate să reprezinte și un copil. Poate ești mai mult prezent în viața copilului tău sau a proiectului tău, pentru că reprezintă o oportunitate, un proiect, poate chiar studiu, efort depus aici. Cam asta văd aici. Și dar cumva lucrurile se concretizează destul de greu în viitorul apropiat, dar pentru că văd aceste cărți la baza pachetului, dar văd și stabilitate și competiție posibil și conflict în anumite arii ale vieții tale, dar și potențial de stabilitate iarăși. Poate economiile sunt importante pentru tine în următoarea perioadă, ceva la muncă, pentru că monedele reprezintă munca, reprezintă sănătatea. Planul acesta 3D concret. De ce judecata în sfatul pentru tine și în același timp starea ta emoțională? Judecata vorbește despre trezire spirituală. Pentru mine, de cele mai multe ori, astfel o simt. Da, este și o energie care vine cu reconciliere. Oh my God! Ce-i cu gălăgia asta? Chiar sper să nu se aude la voi. De ce judecata? Doar că mă distrage. Ce este cu această carte judecata? Cinci de cupe. 5 de cupe și steaua. Poate ai de a face și cu un vărsător din viața ta. Și stăteam și mă gândeam aici.
Judecata este energie scorpionică. Sfatul pentru tine rămâne acesta: push through any insecurity. Chiar dacă există nesiguranțe în viața ta, chiar dacă există o situație pe care tu nu o poți ține în frâu așa cum ți-ai dori, nu că nu ești capabil, pur și simplu nu ai cum. Energiile în această perioadă te provoacă. Dar nu e ceva rău, nu e ceva rău. Nu e ceva rău din ce văd eu aici. Vei ieși și vei triumfa. Ce este cu acest 5 de spade? Ce este cu acest 5 de spade? Judecata. E o persoană în jurul tău, pentru că acest 5 de spade și judecata reprezintă energiile care se află în preajma ta. E o persoană care vine cu decepție. Avem 5-ul de spade, cartea Luna. Poate o energie feminină, o femeie în mod specific, sau nu știu, îmi vine să spun, să transmit aici că amândoi treceți printr-o, sau amândouă, pentru că poate fi vorba și despre o prietenă, treceți printr-o perioadă de transformare și trezire, trecere la un alt nivel în planul acesta spiritual, dar această persoană vine și cu ceva decepție. Și în frica sau speranța ta, ce avem în frica sau speranța pentru tine? 6 de bâte. Păi, cred că este o speranță a ta, speranța de a depăși această perioadă într-un mod elegant, într-un mod conștient în același timp și de a lăsa ceea ce înseamnă ape tulburi, probleme, pentru că aici am văzut că tu treci printr-o perioadă de conflict cu cineva anume. Și avem asta și în energia din exterior. Dar e ceva, cumva, o energie care pe amândoi vă provoacă și în același timp, pentru că noi nu alegem schimbarea dacă nu ne simțim nevoiți. De foarte puține ori alegem schimbarea într-un mod conștient. Schimbarea vine atunci când nu mai putem, ajunge cuțitul la os. Și cam așa simt aici energia la tine. De ce 6 de cupe în rezultatul posibil obținut? 6 de cupe este o carte și puterea. Poți să ai de a face cu un leu aici. 6 de cupe și 4 de cupe. Să știi că acest 6 de cupe vorbește și despre momente frumoase petrecute împreună, dar cineva... Ok, scuze, a trebuit să pun puțin pe pauză. Așa cum spuneam aici, cred că acest 6 de cupe, puterea și 4 de cupe, anunță faptul că o persoană din trecutul tău și vezi tu, am avut aceeași energie și aici în trecutul tău cu asul de cupe, 7 de bâte, cineva defensiv și lucrul ăsta pe tine te face să te simți abandonat, să te simți singur. Dar cumva această energie încă persistă și în viitorul apropiat și mai vreau o carte aici, pentru viitorul. Ok, 7 de cupe. O senzație de confuzie și 5 de bâte și chiar opțiuni pentru unii dintre voi sau persoanele voastre. Și văd și acest 5 de bâte, iarăși o energie care vorbește despre competitivitate, poate chiar o energie de opțiuni.
Ok, acum am să vreau să te rog să eventual chiar să pui videoclipul acesta pe pauză și eu am să amestec cărțile, iar tu te rog să formulezi o întrebare la care vom vedea dacă obținem răspunsul pentru tine. Tu îmi vei spune dacă rezonezi sau nu și eu consider că tu ai pus deja videoclipul pe pauză și să vedem care este răspunsul pentru Balanță. Da, am sentimentul aici că poate în relația cu persoana ta treci printr-o perioadă în care te simți singur. Însă prioritățile tale, pe asta trebuie să te concentrezi și să treci prin toate aceste nesiguranțe cu speranța că lucrurile se vor rezolva. Nu. Răspunsul aici e nu. Iertare și un nu categoric chiar, oportunitate, cere ajutorul din partea celor din jur. În energiile care vin înspre tine, avem aici faptul că e necesar ca tu să ceri ajutorul din partea celor din jur. Vine o oportunitate în calea ta, poate chiar în planul acesta financiar, și văd și iertare și renunțare, let go. E ceva la care tu e bine să... E bine. E necesar să lași în urmă. Ok, și un sfat din oracolul acesta. Mai vreau și pentru tine, dragă Balanță, un sfat din acest oracol. Vise. Și ești iubit. Știi ce îmi vine să transmit aici pentru tine? Ai grijă la ceea ce tu visezi, ai grijă la ceea ce tu gândești cel mai mult. Lucrurile, imaginile pe care tu le proiectezi în mintea ta cel mai mult, pentru că tu ești iubit aici, dar e ceva, poate din atitudinea ta, poate din felul în care e ceva care nu te ajută. Eu nu spun că feedback-ul din exterior nu este cel pe care tu îl primești de fapt, dar mergi la cauză și mergi acolo de unde toate lucrurile pornesc. Poate ai o anumită credință care te blochează și vedem acest lucru în această perioadă. Ok, și mai vreau și din oracolul frunzelor de ceai pentru Balanță, după care vom încheia citirea. Foarte greu se amestecă pachetul. Ok. Vedem aici noutăți în ceea ce privește nașterea unei afaceri sau noi oportunități. Poți să afli noutăți în acest sens și atenție în ceea ce privește deziluzia și da, ești bine văzut. Nu uita și de acest aspect și să știi că am mai căzut o carte, am să pun videoclipul pe pauză pentru a o recupera. Ok, cartea este aceasta, Ceainicul. O prietenă... Nu, o prietenie cu cineva de același sex. O prietenie profundă cu cineva de același sex, care poate să îți dea și un anume sfat în privința a blocajelor acestora prin care cred că tu treci în această perioadă. Cam atât pentru tine, dragă Balanță. Dacă rezonezi, nu uita să te abonezi canalului, poți să devii și membru al acestui canal. Bineînțeles, dacă tu îți dorești acest lucru, poți să urmărești detalii despre nivelurile disponibile în secțiunea de membri în descrierea acestui video și te îmbrățișez cu drag. Toate bune!